Ai conectat-o, i-ai cerut, nu, acum o cauți pe Alina, o conectezi. Sunt într-un avion cu ea, de la începutul Da? stării de trans, m-am trezit într-un avion cu ea. Prima dată am văzut în față ca 4 gemulețe din astea, mici, 4 gemulețe împărțite în 4 fiecare. Pe scaunul de lângă gemulețe era ea și eu m-am trezit ca în avion, pe scaunul de la mijloc, cum ar veni, lângă ea. Și o percep că se ridică, deși priveliștea este la fel, exact ca în avion, ca parcă am fi în avion se vede. Cum să spun, o percep că privește foarte melancolică pe gemulețul ăsta mic din jos de stânga, din dreapta ei, pardon, dar se uită și pe astea la alte, pe toate le ia la mână. Și se uită și la un moment dat i-am spus, de ce te ridici să te uiți pe fiecare? Pentru că priveliștea e la fel. Și ea mi-a spus că priveliștea nu este la fel. Pe fiecare se vede altceva. Din punctul meu de vedere, uitându-mă pe acolo, e ca și când unul e mai nespălat, unul e mai clar, unul e mai afumat, puțin geamul, adică eu văd aceeași priveliște decât că cu tente mai blurate, mai închise, mai deschise, și am spune că nu pot să văd prin ochii ei. Nu pot să văd, nu avem același ochi ca să vedem același lucru, dar e melancolică, o percep tristă. Știe de ce e tristă? E dor de vremurile frumoase. Îi place senzația care o simte aici, la înălțime, detașată de tot. E ca și când îmi arată, ca și când este ancorată de foarte multe corzi și cu cât se ridică în avionul ăsta mai sus, cu atât corzile se întind și la un moment dat se rup. Iar ea se simte puțin eliberată. E ca și când îi place să zboare cu avionul, e ca și când îi place să stea la înălțime, detașată să lase toate problemele jos. E ca și când nu-și găsește echilibru, ca și când nu-și găsește locul, ca și când caută ceva de mult pierdut, dar nu știe ce caută. Tocmai de aceea îmi dă senzația că se uită pe fiecare gemuleț, poate o vedea, dar dacă o întreb ce anume își dorește, nu știe să-mi spună. Își amintește viețile ei frumoase? Vreuna din ele? A avut multe momente frumoase, îmi spune. Bun. Și acum cum se simte? În această viață, dacă îi arăți corpul ei fizic, în experiența de aici și acum, ce părere are? Ce vrea să știe despre ea? Ce impresie? E mulțumită, dar mai lipsește ceva și nu știe ce. De asta e în căutare, da? Să caute acel ceva ce îi lipsește? Exact. Ca să devină completă. Corect. Dar de fapt spiritul ei care stă pe scaunul din spate spune exact așa. Își caută memoria, își caută activarea memoriei celulare. Super. Da. Doar că ei se pare prea simplu ca să fie adevărat. Pentru că îi șoptește de multe ori și e ca și când nu vrea să audă, ca și când nu vrea să vorbească, ca și când e prea simplu ca să fie adevărat. Bun. Nu se simte atât de specială pe cât îi spune spiritul că este. E ca și când ea crede că spiritul îi face niște complimente pe care nu le merită. E ceva de genul fiecare mamă își laudă puiul. Da. Dar nu toți merită laudele respective. Am înțeles. Bine. Păi hai să vedem, ca să-și amintească totul, va trebui să ștergem din memoria ei toate programele disfuncționale, destructive, blocajele
emoțiile pe care le-a trecut, să înțeleagă cu cine s-a împrietenit de-a lungul timpului, ca să destructurăm toate înțelegerile și contractele pe care le-a făcut cu diverse lumi nevăzute, și când va dispărea toate acestea din câmpurile ei, va putea să-și recupereze și memoria și energia și să se reechilibreze în totalitate. Ce zice? Este de acord să continuăm sau mai are ceva de spus? Nu, spiritul ei nu. Spiritul ei spune exact așa. Noi, în realitate, colaborăm foarte bine, că ne contrăm noi, e partea a doua. De fapt, spiritul ei ne-a chemat ca să-i activăm catena numărul 7 de ADN, care este responsabil cu încrederea. Iar ca să facem lucrul ăsta, ei trebuie validare verbală și trebuie să o rupem de contracte. Ca să treacă la stadiul următor, trebuie să-i activăm încrederea în ea. Dar lucrul ăsta, spune, putea să o facă și el, doar că mentalul ei are nevoie de validare. Are nevoie de altcineva din afară să-i spună cât e de specială, pentru că ea, deși știe, nu crede. Bine. Păi atunci să procedem la chemarea contractelor și a entităților și a lumilor pe unde a călătorit ea, personajelor, problemă, Cașiani are 726 de Cașiani, ca și vârstă pământeană. Bun, deci poți să și citești informațiile. Îmi Cât spune are? spiritul ei, Spiritul ei. 726. Da, de vieți. Este predominant sirusiană. Și de ce a venit? Experimentare în fizic, dar experimentare în fizic de susținere energetică. Ea trebuie să fie foarte, de fapt trebuie să fie, ea este foarte ridicat, își ridică vibrația foarte ușor și îmi spune spiritul, îmi arată de fapt că în momentul în care ea este bucuroasă, e ca și când susține un cartier întreg energetic. Și de ce a venit pe Terra? Ca să susțină energetic, ca să activeze entuziasmul și bucuria în oameni. Asta face. În momentul când ea e veselă, când ea e comunicativă, percep un cartier întreg că schimbă starea. Am înțeles, doar pentru asta a venit, da? Altceva nu mai are. Să susțină umanii, nu-mi spune nimic altceva, pur și simplu de susținere, experimentare în susținere umană. Ok, și la acest moment câtă energie a sufletului are? 73. Super. Hai să vedem ce contracte are, ca să-i ridicăm, să-și recuperăm și memoria. În mod normal spune că ar avea mult mai mult, dar fiind copilul foarte mic în câmpul ei, se echivalează puțin. Copilul o susține foarte bine. Și de ce? Poate să ne spună acum de ce se trezește copilul când ea se apucă de lucru? Pentru că își mărește fluxul energetic și fluxul vibrațional energetic și e ca și când dă puseuri la copil, e ca și când copilul simte valuri. Copila se simte în momentul ăla ca și când ar fi pe mare, pe o mare agitată. Iar chestia asta îi provoacă frică și teamă, mai ales când nu-și vede mama lângă ea. Da, și o dezechilibrează din ritmul ei. O sperie. Da, ok. Hai să chemăm Alina acum în gândul tău. Chem și tu toate entitățile pe care le-ai întâlnit și de care nu mai ai nevoie și care nu ți-aduc beneficitate, cu toate contractele, punctele și subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate înțelegerile care sunt în defavoarea ta, să vină acum în fața ta pentru a le înțelege, pentru a te elibera și a transforma totul și a-ți recupera toată memoria și energia. Când număr până la 3, toți vor veni în fața voastră. 1, 2, 3. Acum. Drac, auzi? Dracos, Iahve, Lucifer și primul om. Lucifer și primul om. Așa, câte contracte are? 4 principale. Ce cuprind contractele astea? Melancolie. Da. Frică. Regret. Pierdere. Da, când spun pierdere,
Mă refer nu la pierdere materială, mă refer la pierdere sentimentală. Mhm. Da. Neliniște, oboseală, necomunicare și Mhm. cel de Rematrix. Mhm. Bun. Hai să îți imaginezi, Alina, un foc purificator lângă tine de frecvențe corespunzătoare pentru a arde toate aceste contracte care sunt defavorabile ție, pe pierdere și tot ce ai auzit. Și cât număr până la 3, îți imaginezi cum toate aceste contracte le aruncă toți în focul purificator și... Stai. Ce ai mai observat? Ia de comandă să vină și contractele invizibile. Contractul de Contractele invizibile. invizibile? Are Da. și din astea? Mhm. Am văzut o chestie, dar nu Bun. sunt sigură. Bun. Chemi Alina acum să vină și orice entitate care are capacitatea să facă invizibilă cu orice contract care de asemenea este invizibil, cu toate copiile, hologramele, amprentele, punctele și subpunctele pe care le conțin. Acum dorești să le afli. Să vină când număr până la 3. 1, 2, 3. Doi reptilieni au venit. Au pe supraveghere unul dintre ei și celălalt pe indulgență. Câte contracte ai zis? Au mai venit doi reptilieni cu 2 contracte. Și ei sunt invizibili și contractele? Au stat invizibili, dar au și permisiuni totodată. Asta le-a permis să stea pe invizibil. Ce prevăd contractele astea două, ai zis? Indulgență și supraveghere. Așa, atât. Bun. Acum, supraveghere. Și acum le aruncăm și pe astea în focul purificator, da? Da, bineînțeles. Și le luăm și le dăm interzis, le revocăm și permisiunile. 1, 2, 3 în focul purificator. Alina dorește acum să-și retragă toate permisiunile, să șteargă toate câmpurile, orice urmă, orice amprentă, să destructureze tot ce a creat referitor la această permisiune, această înțelegere, acum pentru totdeauna. Pune punct aici, refuză să mai transmită mai departe orice program nociv familiei ei. A înțeles și a încheiat orice comunicare cu ei și îi trimite de unde au venit. 1, 2, 3. Acum pentru totdeauna. Includem și ritualurile cununiei la Iahve, da? Da. Căsătorie nu are decât botezul ei, botezul... nici fetița n-a botezat-o. Dar a avut în alte vieți. Aha, bun. Foarte bine, l-ai văzut. Destructurează tot, anulează tot, șterge tot. Da, gata. Ok. Mergem mai departe cu scanarea corpului să vedem ce implanturi i-au lăsat în corpul ei, blocaje, programe absolute. Da. Așa. Ce mi se pare frumos. Toate implanturile care le are sunt scoase pe câmpul ei. E ca și când se vede că a lucrat la ea, dar e ca și când nu le-a dezactivat, dar le-a scos pe primul câmp. Le-a îndepărtat, cum ar veni. Nu le-a destructurat, le-a îndepărtat. Nu mai sunt în ea, sunt pe ea. Îi percep deasupra ceacrei coroane, îi percep ca un fel de coif.
deși văd că a făcut împământarea foarte bine și energia, frecvența ei s-a ridicat de atâtea ori încât a reușit vârful coifului să-l penetreze, cât să-și facă împământarea, cât să primească sursă, energie din sursă. Dar tot de acolo și simte câteodată amețeala aia în cap. Cred că își simte capul greu câteodată. Ai zis ceva, Alina? Mi s-a părut? Așa e sau ce? Da. Am înțeles, da, așa. Da, mai departe, Maria. Pe ceafă, către omoplați încoace, e ca și când are în afara câmpului, ca și când are un plămân artificial. Dar nu văd... Asta e... Când era conectat, este deconectat. Ți-am zis, tot ce văd acum, văd în afara. Pe câmpul ei, afară. Când era conectat plămânul ăsta artificial, îi confera foarte multă tuse convulsivă. Faptul că răcește atât de des e modul sistemului ei imunitar de a funcționa, cum să spun, ai văzut copilul ăla mic care îl lași să ia contact cu anumiți microbi ca să facă imunitate? Așa se întâmplă și la ea acum. Tocmai de aceea nu răcește fata sau la fată trece foarte, foarte repede, în schimb la ea se agravează pentru că ea foarte mult timp a alimentat plămânul ăla artificial. Dar de unde? Da, de unde a apărut plămânul? De ce tot îmi vine să zic Drahve? Ea lui Dracos. Iar acum, ce ziceai? Corpul ei, plămânul ei, sistemul ei imunitar e în formare. Să tai legăturile, să-l destructureze, refuză să mai îl alimenteze acum, să-l arunce în focul purificator pentru totdeauna, să-l destructureze. Îi percep o coloană foarte firavă, crudă, îmi vine să zic. A hrănit de peste tot cu energie, probabil, acest plămân. Sau de ce? Nu are treabă cu plămânul ăsta. Coloana ei vertebrală. Așa. E foarte subțire, e foarte... Dar este luminoasă, dar pare foarte crudă. E ca formare, și când... Așa îmi vine să zic, parcă e ca un șarpe din ăla care și-a lăsat pielea și dintr-o dată devine așa lucios. E în regenerare. Ceva de genul. Dar totodată e, cum să spun, ca să stea coloana dreaptă pentru că e în formare, să nu sufere modificări, e ca și când o percep cu un balon în față, în formă de burtă. E ca și când, cu cât devine mai solidă în față, cu atât coloana ei se îndreaptă, nu se duce stânga-dreapta. Asta, spiritul ei spune că asta este bine ceea ce se întâmplă momentan, dar totodată îi oferă dureri de spate. Ea a acumulat multe kilograme în plus în ultimele 6 luni. Da, pentru că e ca și când îi se reface Merkaba. Asta e un nume corect? Merkaba? Este un nume corect pentru termenii noștri. E bine să-l folosim, adică ce reprezintă? Reprezintă conexiunea totală de sus până jos. Se mai folosește și Kundalini, dar sunt doar denumiri pentru aceeași chestie. În realitate are un nume mult mai dificil, spune spiritul ei, dar ar fi foarte greu de pronunțat pentru noi și așa nu se înțelege
cu exactitate. Bun, deci putem să folosim Merkaba sau Kundalini pentru activarea energiei vitale de pe coloană, Bineînțeles da? că putem Știe să omenirea folosim, de atâta timp. doar că nu este recomandat să o folosim pe oricine. Asta se activează nu la oricine. Poate deveni foarte periculoasă chestia asta și nu e bine să ne jucăm cu focul, că știm bine că ne ardem. Oricum corpul nu acceptă activarea la maxim acestei energii până nu e pregătit în totalitate orice ar face cineva. Și dacă forțează nota, într-adevăr. Un telepat bun poate să facă chestia asta. Poate să facă, dar nu forțat, dacă îi permite sufletul și spiritul, nu? Poate permite chestia asta și la dorința fizicului. Aha. Nu se opune. Spiritul ei spune exact așa. Noi, spiritele, nu ne opunem de la experimentare. Dacă vrea corpul fizic să-și activeze așa, nepregătit fiind, corect. Poate forța o experimentare, nota 10. dar poate fi fatală experiența asta. Poți ajunge la combustie internă. Nu este nicio problemă, este experimentare. Bun, bine de știut, da. Ok. Burta asta eu o percep plină de aer. Dar ți-am spus, este plină de aer cu scopul ca coloana ei vertebrală să nu se strâmbe. E ca și când dinții îți cresc strâmbi și e ca și când pui paradentar mi-arată ca să-i îndrepți. Așa și la ea. În cazul de față a trebuit să se umfle în față ca să poată să-și țină coloana dreaptă cât e în creștere. După aceea se desumflă. Oricum are și vorbe multe nespuse care e acolo. Adică are și emoții, nu e doar chestia asta. Dar în principiu pentru asta este burta care și-a făcut-o. Îi scoate de deasupra ficatului, din câmp, îi scoate ca o monedă. Are un semivultur cu o umbrelă cu ea. Așa pare. A râs spiritul ei când am spus chestia asta, dar mie așa mi s-a părut că seamănă. Este un sigiliu de supraveghere cu permisiune cu tot. Al cui? Totalul dracului. Totalul. De acolo și resentimentele și melancolia care o simte câteodată. De acolo și nevoia de a primi validare din exterior. Ne spune că nu e un caz chiar atât de dificil încât să fie genul de persoană care să trebuiască să o lauzi prea mult. Este suficient să-i spui odată că face bine, dar pentru ea este ok. Pe ea o ajută foarte mult lauda asta. Ai făcut bine, mergi mai departe, felicitări. Nu are 2 avorturi, nu are niciun avort. Wow! Da. Deci s-a încercat prima dată să vină fata, ea nu era pregătită vibrațional să o susțină. Tocmai de aceea, nici măcar, de aceea a fost ou sec, îmi zice. Nu se consideră avort, pentru că nu a fost nici măcar spirit intrat, a plecat. A încercat să vină a doua oară, era ok, dar ar fi venit, fata ar fi întâmpinat probleme. De acolo și fricile ei, parcă mama simțea că copilul va avea probleme, că va muri, că se va îmbolnăvi, că nu știu ce. A plecat din nou și s-a întors exact când trebuia, exact când mama a început să curețe foarte mult la ea și mama și-a ridicat frecvența ca să poată să susțină asemenea suflet. Pentru că am văzut cordonul în interiorul ei și m-a dus după aceea la fată, deci nu e fata. Bun, practic n-are niciun avort. Da? A încercat de mai multe ori să vină, Prima dată a fost gol, ți-am zis, frecvența mamei lăsa de dorit. A doua oară
ar fi ieșit, dar ar fi fost cu probleme și asta ar fi însemnat că la fel frecvența mamei ar fi scăzut după aceea, iar nu era de dorit chestia asta. Da. Și după aceea s-a întors exact când mama deja a început să lukreze la ea și vibrația ei a susținut foarte bine vibrația care urma să vină, adică a fetei. Și acum sunt amândouă în perfectă ordine. Ok, mai departe. Energie stagnantă în tălpi și pe piciorul stâng predominant. Iar la renichiul stâng îi percep ca un fel de creionaj. Este inactiv, în sensul că mi-arată că a rămas fără pastă creionajul ăsta, dar ăsta, cum să spun, îi reactiva foarte multe frici. Și îi reactiva foarte multe frici referitoare la familie, referitoare la stup, la conviețuire, la colegialitate, la tot ce înseamnă stup, oameni. Frica că nu fac față, frica că nu sunt plăcută, frica că nu reușesc să fiu plăcută oamenilor, frica că nu, de obiective. Deci îi rescria toate fricile. Tocmai de aceea era șocată că multe dintre ele se reactivau și nu înțelegea de ce. Implantul ăsta îi le rescria. Bun, afară cu el. Iar ca amprentă regăsesc foarte mult în stomac, în sân, în gât, în mandibulă și în nas, rezistență la schimbare, dar este doar amprentă. Scoasă și asta. Rigiditate, iar tot aici o regăsesc. Neîncredere, iar tot aici, în zona asta, o regăsesc. Frica de exprimare, tot în gât o regăsesc, predominant în gât și în gură. Și percep corzile vocale foarte zgripțuroase. Cum să asemăn? Ai văzut vreodată cum arată? Ai văzut vreodată cum arată burta unei vaci? Când faci ciorbă de burtă până Da. Aspre. Da, așa arată corzile ei. E ca și când nu sunt dilatate suficient și în momentul când vorbește se freacă, se strânge și se freacă. Și de acolo e ca și când îi provoacă inclusiv durere în gât. Dar parcă nici limba n-a zice că nu o doare, că și limba eu percep puțin umflată. Dar se exprimă cu perdea. În sensul că percep că ar vrea să spună mai multe decât spune. Nu zic că nu spune, ar vrea să spună totuși mai multe decât spune. Și oricum are o chestie că nu e plăcută, are o chestie că nu vrea să supere. Nu vrea să supere. Adică în permanență, în timp ce stau pe lângă ea și mă învârt și așa, se poartă cu mănuși cu mine. Adică parcă e frică să nu mă deranjeze, e teamă să nu mă incomodeze, e teamă să nu-și dă voie să fie în largul ei. Asta înseamnă că se consideră că e insuficient pe mai multe planuri, e insuficient atentă, delicată, Exact, dar spiritul ei spune că este excesiv de atentă, deși nu pare în fizic, este excesiv de atentă și oricum văd că o felicită în astral spiritul ei de grija care o are pentru umanitate. Spune că este exact ceea ce și-a dorit dintotdeauna să facă. Și o felicită pentru zâmbetul care îl aduce umanității, chiar dacă de multe ori ea nu simte nevoia să zâmbească, spune, zice, habar n-ai tu câte vieți umane ai schimbat prin simplu fapt că te-a văzut blajină zâmbind la ei. Le-ai activat entuziasmul, pe lângă faptul că vibrația ta îi ajută pe ei, le activezi entuziasmul. Zice, cu un singur zâmbet poți schimba un destin uman. Da. Și are o chestie cu ochii. Deși are fața ca și când râde și îmi apasă și mie un buton aici, e ca și când plânge de fericire, plânge când aude vorbe frumoase, plânge când vede gesturi frumoase, îi impresionează foarte mult lucrurile frumoase
E ca și când îi aduc aminte de mama, lucrurile frumoase, e ca și când îi aduce aminte de cochilie. Și când zic cochilie, mă refer la pântecul mamei, la brațele mamei, la iubirea aia de mamă, lucrurile frumoase care se întâmplă, o sensibilizează pentru că îi aduc aminte de mama. Da. Tocmai de aceea legătura ei, mamei energetice cu a soacrei energetice, e ca și când au avut un fel de contract verbal, spune spiritul ei, între mamă și soacră. E ca și când mama a predat ștafeta soacrei ca să poată să o susțină energetic. Oh, da, frumos. Spiritul ei a fost așa puțin ca un cocoșel din ăla mai arogant acum, așa zice, v-am spus că este specială. Este, și da. nu că e a mea. Mhm. Și râde, știi? Mhm. Recunoaștem că este, da. Specială. Nu îi mai percep nimic. Ok. Hai să mergem atunci la liniile de potențial de suferință, să șteargă de acolo orice amprentă, orice urmă, orice gând, orice proiect de suferință, să șteargă acum pentru totdeauna, să curețe, să destructureze câmpul. Frica de pierdere și frica de boală. Și frica că și fata ei va trece prin pierderea pe care a suferit-o ea. Văd câteva linii de potențial nebenefice ei. Să șteargă. Acum are ocazia să șteargă toate aceste proiecte și amprente cu tot. Și să-și pună acolo. Acum, Alina, poți să-ți proiectezi acolo, pe linia de potențial, în experiența ta, să ai sănătate perfectă tu și copilul și familia ta, să te înțelegi bine cu oamenii la serviciu, să-ți meargă bine și tot ce-ți propui tu, ce-ți dorești tu. Relațional, de sănătate, de proiecte viitoare. Așa și noi continuăm, Amalia, cu deconectarea de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare, iată că a avut și ceva pe acolo. Da. Bun. Acum să chemăm persoanele din prezent, să vedem. Soțul ei și toate persoanele pe care le mai are, cu care colaborează, colegi de serviciu care... Au promisiune de legământ, au venit toate în timp ce spiritul o învață cum să curețe toate cordoanele cu ei. I-am auzit spiritul că a zis, zice, și-a ținut promisiunea. Ai văzut că și-a ținut promisiunea? Și spiritul meu mi-a tradus că și-au făcut promisiune de legământ, că se vor vedea și în viața următoare. S-au iubit foarte mult în viața precedentă. Au avut o iubire din asta, cum să spun, greu încercată, care a rezistat până la adânci bătrâneți, cum se spune. Și percep că el a murit prima dată, dar înainte să moară ei tot timpul și văd că și mi arată o chestie, că își țineau mâinile așa încrucișate, în formă de X, amândoi, și spunea în fiecare viață. Și-o pupa pe frunte și pe umăr, după ce făceau promisiunea asta de legământ. Și într-adevăr s-a concretizat, pentru că au crezut cu adevărat că se vor întâlni și în viața asta. Și deși s-a încercat separarea lor, nu s-a reușit, pentru că ei deja își crease în următoarea viață să fie tot împreună. De acolo și senzația asta de acasă lângă el. Bun. Să curețe cordoanele și cu toți ceilalți membri și tatăl ei care este în viață. Da, văd că a curățat, a mai lucrat pe cordoanele astea. Transmită și informațiile. Cu toți s-au întâlnit, deci poți să zici că e karmic, dar nu a fost relații karmice, au fost mai degrabă relații dezechilibrate. A fost relații de nesusținere, de neînțelegere între ei.
nu karmice din acelea grele, cu furturi, doar Da, da. conflicte. Bun. Să curețe, să destructureze tot să curețe câmpurile, tot. Și uite, știi cine a mai venit? Cristina a mai venit la cordon. Ea mai fost, ea a fost inițiatoare în câteva vieți. A mai inițiat-o în magie în câteva vieți. Deci de asta a reușit ea să păstreze atât de bine în viața asta. Da, și de asta se și înțelege atât de bine cu Cristina. De asta tot ce i-a transmis Cristina în viața asta, i s-a părut fluent. Și a recepționat toată informația repede, corect. Foarte repede. Acum se înțelege, Inclusiv timbrul vocal al Cristinei este printre puținele care au apărut în sesiune și percep partea subliminală că a captat-o frumos, nu a deranjat-o ceva de genul să se simtă certată sau să se simtă... A rezonat cu frecvența ei. Foarte bine. Bun, perfect. Nici pe tine nu te văd departe și tu ești la cordon aici. Până acum n-am întâlnit, parcă, din câte mi-amintesc, pe cineva cu care să am cordon. Da, și mie mi se pare ciudat, dar stai că mă uit imediat. Când și cum? Într-o viață. Nu mi-arată exact într-o viață, mi-arată imagini dintr-o viață. Mi-arată cum a venit la tine și i-ai dat o punguță de ceva, dar o punguță, nu e chiar o punguță, e cam ca o punguță de rafie, cu niște ierburi. Cu niște ierburi de potență. Cu niște praf de pilitură de ceva apare, praf de cristal, praf de ceva, ca o cataplasmă. Și percep că avea o rană, o infecție urâtă la picior, mai exact la piciorul drept, între genunchi și gleznă. Și acolo mi-a ieșit un os afară. Ce ți-a ieșit? Un os. Osul, mi-am rupt tibia și peroneu și mi-a ieșit osul afară, între gleznă și genunchi. Cum ți-a ieșit un os afară? Am făcut fractură deschisă și mi-a ieșit și tibia și peroneu deodată, prin piele. Când? Când aveam 13 ani. Și percep că cataplasma aia trebuia să o moaie cu, parcă văd, zer de vacă, lapte de vacă, ceva de genul, și i-ai spus predominant să o pună acolo și să o învelească cu frunză ca de brusture, pare. Și percep că i-ai spus, i-ai arătat cu niște bețe 28 de zile constant, trebuia să o țină acolo, știi? Să o întoarcă și pe o parte și pe alta. Și așa percep că i s-a vindecat piciorul. Iar chestia asta, faptul că ai ajutat-o să-i vindeci piciorul, percep că toată viața respectivă ți-a mulțumit. Tot timpul e ca și când te-a adus în rugăciunile ei, ca și când te-a pomenit tot timpul, ca și când ți-a rămas recunoscătoare și s-a simțit datoare energetic la tine pentru simplu fapt că ei salva viața. Și era o rană foarte urâtă, știi? Deci de-aia s-a format cordon între voi. Am înțeles. Deci nu e negru, înțeleg, cordonul, da? Nu, niciun cordon nu are negru, absolut deloc. Niciun. Bine. Cred că e necesar să fie tăiate oricum, da? Bineînțeles, da, corect. Bun. Bine, prima care l-a tăiat a fost Cristina și a plecat, dar o cunoaștem deja cum face în energetic, deci nu a avut răbdare să stea. I-a mulțumit, a aplaudat-o, a felicitat-o, a tăiat cordonul și a plecat, știi? Bun, să taie cu toată lumea. Stai puțin că o chem înapoi. Îmi dai o pauză de baie, te rog? Da, sigur că da, Amalia. 3, 2, 1, deconectează-te și te întorci apoi. Numai puțin.
Așa. Alina, rămâi jos. Da. Cum te simți? Foarte bine, foarte bine. Mhm. Mă simt relaxată, foarte bine. Mhm. Să Tot vedem. scuze, vocea asta mea e oribilă. Mai de Da, bine. să vedem cu vocea asta ce facem cu gâtul, să-l reglăm, că Nu, ai că- văzut, e destul de aspru pe acolo și cred că mai durează până se Sunt limpezește. răcită. Da. Sunt răcită, e normal. Da, înțeleg că e iritat și gâtul, da. Ai văzut cum ți l-a văzut? Cu striații, cu... Da. Și asta îți provoacă și usturime și destul de mare disconfort în vorbire. Vreau să întreb, o să mai dureze foarte mult? Nu de alta, dar o să-mi vină fata acasă la 2. Alina, oprești camera și poți să Da. mergi când vine fata. Înțelegi? Ok. Că o să reasculți. Da, va Da. fi nevoie să fii la final să fii prezentă ca să vorbim despre publicare și așa mai departe. Ce mai avem de vorbit la final, știi? Da, nicio problemă. Așa. Gata. Am tăiat cordoanele cu persoanele din viață, da? Îl tăia, da, dar vreau să o chem pe Cristina înapoi. Așa, da, era acolo. Hai. 1, 2, 3, reconectează-te. Ca să poți citi corect informația, reconectează-te bine. Și ești la acel moment, 1, 2 și 3. Da. O chemăm pe Cristina înapoi, să vedem despre ce e vorba. M-am uitat la piciorul ei acum. Aha. Nu o să dau detalii foarte... Nu o să dau detalii. Nu, ne spui după aia, uită-te bine, Maria, și fă ce trebuie făcut. Și ne spui după aia despre ce e vorba. Dacă tot a apărut, să... Da, ok. Ok. Îi mulțumim, poate să plece acum. Nu mai știu, a tăiat cordoanele? A tăiat cordoanele cu toată lumea. Hai să vedem și transgeneraționalul acum. Chemam mama. În primul rând vrea să știe dacă mama este bine pentru că a murit prea devreme și iubirea ei a fost atât de mare încât o percepe și acum că este lângă ea, în câmpul ei, nu știu. Au avut un atașament foarte benefic una față de cealaltă. Și este în câmpul ei, da. Este în câmpul ei ca și, n-aș zice mai degrabă supraviețuitor, cât mama și-a luat ca misiune să o vegheze, să o protejeze, să o susțină. De ce a plecat așa de vreme? Așa a avut stipulat în contract, așa a fost alegerea, spune. Doar că am lăsat-o pe mâini bune, a spus. Acolo jos am lăsat-o pe mâini bune, acolo jos este bine. Acolo jos are exact tot ce-i trebuie. Chiar și aici sus are tot ce-i trebuie. Dar mama e bine acolo unde este? Da, nu întâmpină probleme. Face față? Bun. Nu are niciun fel de probleme. E ca și când și-a rezolvat ce a avut de rezolvat sus.
Tocmai de aceea i s-a permis să stea ca supraveghetor aici, la ea. Să-și întărească comunicarea cu spiritul și să-și privească adânc în nucleul sufletului și să-și găsească toată puterea, toată voința, toată iubirea, toate capacitățile ei. Știi ce e memoria. frumos? Cum să spun? Percep că a curățat foarte mult și de la mamă. Și mama a făcut foarte multe conștientizări odată cu ea. Și transgeneraționalul ei arată foarte bine. Se vede că a curățat intens și pe transgenerațional. Foarte bine. Majoritatea care au făcut radiestezie am observat că au lucrat bine pe transgenerațional. Pentru că au avut probabil un curs special pentru asta. Exact, au învățat cum să lucreze curat ei cu sufletul și cu spiritul lor, fără interferențe, ceea ce este altceva decât radiestezia obișnuită, în care faci invocări, te rogi și așa mai departe. Aici lucrezi doar tu cu tine, vindești traumele trecutului. Prin puterea ta interioară, foarte exact. Bun, să taie cordoanele cu toți, dacă nu mai are nimic de făcut. Da. Să elibereze și să se elibereze în totalitate acum pentru totdeauna. Să mulțumească mamei pentru susținere, pentru iubirea ei. Și dacă e benefic să mai comunice bine, dacă nu fiecare pe drumul ei, nu pleacă, nu? Nu pleacă. Spune că ea și-a luat ca misiune chestia asta și nu pleacă. Chiar spiritul ei îmi spune că a făcut front comun cu sufletul mamei de foarte multe ori și a ferit-o de anumite atacuri, inclusiv de accidente de mașină a ferit-o. Accidente de mașină care ei s-au părut doar tentative, în realitate erau niște atacuri foarte puternice de la entități. Și percep spiritul de-o parte, îi percep mama de-o parte a mașinii, ca și când merg pe lateralul lui. Asta înseamnă că spiritul mamei ei este destul foarte puternic. Evoluat și el, da, iată, altfel nu se atrăgeau. A fost o femeie iubitoare. Și asta a ridicat-o foarte mult. Chiar dacă a avut și ea greutăți în viață, a avut iubire, a simțit iubirea sinceră. Și zice, nu este un mit când se spune că iubirea învinge tot. Iubirea te purifică. Și iubirea vindecă. Bun, mai ești, Alina, cu noi? Da. Hai să schimbi spiritul și după aia vezi ce faci. Cheamă spiritul să-l percepi, intră în comunicare acum cu el, spune că îl iubești, că înțelegi că e singurul care te poate ajuta, sprijini și te poate iubi cu sinceritate și roagă să te atingă undeva pe corp ca să-l percepi, să te obișnuiești să comunici cu el de acum. Dacă îl percepi, ne spui, dacă nu, nu e nicio problemă. Nu-l percep. Nu-l percepi? Ok. Nu. Hai să facem conexiunea. Pe genunchiul stâng a atins-o. Să facem conexiunea cu energia pură a Pământului, din centrul tălpilor tale, să-ți imaginezi două fascicule de energie pură care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și întâlnești sfera de energie curată, luminoasă a Pământului cu care te conectezi acum cu iubire și recunoștință, cu mulțumire pentru susținere, pentru că te-a alimentat, că te-a oferit tot ceea ce ai avut nevoie pentru experiențele de pe Terra și te umpli cu această frecvență în toate celulele și locurile rămase din câmpurile tale după curățare, până în creștetul capului, te hrănești cu această vibrație și te simți puternică, încrezătoare. Din centrul capului, un alt fascicul de energie se revarsă asupra ta și caută frecvența sursei pure și a conștiinței universale din care toate s-au creat și de unde ai venit și tu, cu toate valorile tale, capacitățile tale, puterea ta, memoria ta.
îți cauți matricea originală și te întorci înapoi în corpul tău și activezi toată memoria și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină în procentul corespunzător corpului tău. Integrezi cele 3 părți, suflet, spirit, minte. În inimă. Bine. Extinzi energia în câmpurile tale, ștergi orice amprentă neplăcută a trecutului. Îți corectezi câmpurile, pot după formă, mărime, culoare, care îți vor constitui adevărata ta protecție de acum încolo. Și mergem să curățăm și casa. Văd că eu curăță pe toată. Nu-i percep portal în casă. Da? Nu, dar percep că își alege ca un fel de balcon. Adică o cameră mai mică, dar mie balcon totuși mi se pare. Și percep că acolo e ca și când îl împrejmuiește. Energetic face ca un fel de bulă de lumină. Deci, și acolo văd circuitele radiestezice. Deci ăsta este spațiul ei consacrat. La serviciu? Și la serviciu, dar nu curăță tot. Pe la serviciu percep că curăță alei, urme pe unde merge. Nu curăță tot. Obiecte tot. Noua energie. Bine. Ne întoarcem atunci. Mașina ai de curățat, Alina? Avem o mașină, da, amândoi aceeași. E a noastră. Ok. Curăță-ți partea ta acolo. Da. Ne întoarcem și ne uităm la ea să vedem robinetul abundenței cum se prezintă. O parte e ruginită, o parte curge, dar curge, cum să spun, ca și cum ar fi o viitură, așa, adică nu curg bani curați. Parcă mai curg și scânduri, parcă mai curg și monede, parcă mai curg și nu curge curat. Parcă mi-ai zis, Alina, tu că oricât ați câștigat, nu vă ajung? Da. Așa, da. Credeam că mă înșeală memoria, că te confund cu altcineva. Deci asta înseamnă, da. Iată. Ce îi recomandă? Ce să șteargă din trecutul ei? Ce emoții? Ce Nu are priorități. urme? Nu e vorba de trecut, Da? e vorba de prezentul ei, e vorba de tot ce face în prezent. Nu-și stabilesc priorități. Să-și facă un plan anume, da? Acționează mai mult pe instinct. Și colo, să lucreze și cu mentalul, colo adică. și dincolo. Ba nu. Da? Cu mentalul. E ca și când are un mental scăpat. Trebuie să fie mai organizată, să înțeleg. Exact. Trebuie să stabilească priorități. Pentru că altfel banul la ea circulă haotic, spune spiritul ei. Banul nu știe când vine, nu știe când pleacă. De fapt, știe când vine, dar se așteaptă să plece foarte repede. Pentru că asta e intenția ei. Și luăm și aia, facem și aia, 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 și aia. Dar majoritatea sunt bani aruncați în vânt. Ceva de genul, spune spiritul ei. Trebuie să stabilească priorități, să fie mai ponderată și să respecte banul. Nu respectă banul. Bine. Hai să mă uit pe puncte să văd dacă... Ziceai că mai vrei un copil sau? Mi s-a părut. Da. Vrea să știe dacă și-a pus pe linia de potențial încă un copil. Da, nu mai are alte puncte. Astea sunt toate. Nu văd, dar simt. E în depărtare. Depinde de ea dacă l atrage sau nu. Corpul ei e compatibil cu o sarcină?
acum nu. Ok. Deci e chestie de timp, mai în urma curățării vezi ce se întâmplă, se mai așează energia și după aia nu trebuie să fii nerăbdătoare, nu trebuie să faci nimic, totul vine de la sine dacă e să fie pe frecvența ta, să vină cei mai buni și cei mai frumoși, cei mai potriviți și compatibili pentru tine. Hai să vedem cât la sută s-a recuperat energia sufletului. 100%. Conștientizare. 94%. Metabolizare. 2 zile. Și îi urcă. 2 zile. Deci mi-a dat 2 zile fixe și a început să-mi urce ușor. Până la 8 zile mi-a urcat. Bun. Timp în care să stea liniștită cu ea. Trimiteți, Amalia, hai să-i facem un tratament scurt pentru gât. Să o ajutăm cu gâtul, să-i regenereze, să-și îndrepte atenția, să stați câteva secunde cu atenția pe gât. Da. E de acord? Partea ei subliminală, da. Fizicul trebuie să accepte și el. Da. Poți să mai stai puțin? Să stai liniștită și... Atunci du-ți atenția în gât și îmi spui ce simți. Eu simt eu am și o problemă cu tiroida, înțelegi? Și tot în gâte simt cum mă strânge cumva. E inflamată zona. Da, oricum sunt foarte inflamată. Nu mai vorbi și stai cu atenția acolo. În mod normal, acum ar trebui să simți presiune pentru că ți le dilat un pic și lucrez eu. Că intră aerul mai ușor. Acum ar trebui să simți furnicături. Chiar simt. Ce ai zis? Chiar simt furnicături. Chiar simți, am înțeles. Azi e că să stea acolo că încă îi lucrezi. Îi percep mentalul cum fuge la copil. Păi e îngrijorată că trebuie să vină copilul. Are timp suficient să stea cu atenția pe gât acum. Ar trebui să-ți îndrept mai des atenția către tine, așa cât de mult te solicită copilul, totuși trebuie să te mai deconectezi de el. Și acum ar trebui să simți o căldură excesivă. Gata. Bine. Nu știu dacă te-am întrebat acceptul de publicare, dacă ne-l dai ca să închidem, Alina. Da, vi-l dau, nicio problemă. Ok, mulțumim. Spune-mi doar dacă te-ai regăsit în descrierile Amaliei. Da, m-am regăsit în totalitate. Bine. Așteaptă că o să se rezolve și cu gâtul. Din când în când să-ți mai duci probabil atenția acolo. Și noi acum am încheiat. Dacă mai e ceva, Amalia, dacă nu, închidem aici, ne deconectăm de toți și de toate.